Mateo, unde mergem? La Blue Lagoon. La Blue? Blue? Blue Lagoon. Blue Lagoon. Și ce acolo? Oamenii în curugol. Oamenii în curugol? Acolo e o piscină mare cu apă geotermală, da? Da, și recepta să facem duș în curugol. Facem duș în curugol, da. Dar de ce? În Europa. În Europa nu există privacy. Faci duș în curugol. Și scrie în anunț. Da. Când faci duș dezbrăcat, n-ai voie să faci duș cu pantaloni pe tine. Era specificat în instrucțiune. Și acolo, acolo e titanul nostru. Aici e o... Uite, bă, baza de coastă, mă, fii atent ce... Ce corvetă de... Coast Guard la Iceland. Ce frumos, ia uitați. Ce frumos. Așa. Și ne pregătim. Where the They are quite a large employer in Iceland. They employ about 360 people full time. Vulcan. And it's about 12,000 years old. It was formed during the last ice age. And it also helped in this particular case form the nice cone shape. Because the ice sheet that covered this part of Iceland at that time was anywhere between 400 and 600 meters per... Am ajuns la Laguna Albastră. Aici peisajul arată ca un peisaj selenar. Deci aici este magma, magma fields. Aici erup vulcanii. Erup vulcanii și uitați cum, cum arată piatra asta. Tata, aici poți să găsești fosile. Ia uitați cum arată acest peisaj, fraților. Dar aici poți să găsești fosile. Uite, bă, pe pădie, bă. O să intrăm înăuntru și... O să vă explic un pic cu ce se mănâncă această Blue Lagoon, că ne-a explicat ghidul. Foarte interesant ce e aici și de ce. Și contrar la ce, contrar la ce credeam, nu e natural, deci asta e făcută de om. Dar o să înțelegeți de ce. Sper să fie frumos. Am intrat aici în lobby. E lume ca la Balamuc. Aici avem și produse, măști de față. E și centru spa, centru terapeutic. Vreau doar să vă spun că intrarea, okay, costă $200 de adult și copiii peste 4 ani plătesc $100. Keeping Iceland warm. Deci oamenii ăștia știu să facă bani, știu să profite de natura lor. Baba, ușure. Cine e aici, fetiță frumoasă? Cucuricu. Iubita lui tati. Și aici, dacă faci baie aici în gârlă, îți tratează bolile de piele. Deci ăștia care au, eu nu mai știu cum se numeau bolile respective, dar când ai roșeli și te mănâncă pielea și ai tot felul de răni pe tine, vii și te scalzi aici și trece tot, și că trece tot miraculos. Așa că o să vedem. O să vedem, nu că am avea noi probleme de piele. Lava. Așa că am făcut duș.
Ah, the floaters. Go get the floaters. Afară e frig, dar apa are 100 de grade Fahrenheit sau 37. Hai, Mateuț, cu curaj. Hai că nu alunec. Hai, ce bine e. Singura chestie care mă enervează e că e 11 și la 1 trebuie să fim în autobuz. Deci din punctul ăsta de vedere sunt foarte dezamăgit că nu avem nici măcar 2 ore în... Dar nu e cald apa. Nu avem nici măcar 2 ore la dispoziție. Bun, hai să vă explic un pic. Deci, acolo unde se vede aburul ăla, ce se întâmplă de fapt, este o stație geotermală care produce curent electric și apă caldă. Și ce se întâmplă? Oamenii au forat, deci forează puțuri la adâncimi între 1000 și 2000 de picioare. Aia înseamnă 300-400 de metri adâncime. Și eu știu să mă aici. Când ajung la lavă, unde e zi, lava în stare lichidă și deci foarte cald, pompează apă. 70% apă de ocean, 30% apă dulce. Apa aia când ajunge la lavă, practic explodează, are 200 și ceva de grade Celsius și când urcă înapoi în sus, deci practic e pe principiu geyser. Apa urcă înapoi sus, pune în mișcare o turbină care produce curent electric și apă caldă pentru casele din localitățile de pe aici, de prin Reykjavik. Și acum ce se întâmplă? De ce are apa asta culoare? Culoarea asta e pentru că când se evaporă apa, rămân sedimentele și mineralele. Deci apa se evaporă și rămâne silica și culoarea asta o avem de la o algă. Este o singură specie de alge care trăiește aici în apa asta. Și asta îi dă culoarea asta. Și acum apa conține... Tu atingi-mă jos? Ok. Na, apa asta conține foarte multe minerale și foarte multe sedimente benefice pentru corpul omului. Și cam asta e șmecheria The Blue Lagoon. Bun, acum am înțeles că au și un bar. Avem și o consumație gratuită. A, și avem voie și la o mască. O mască facială cu silica. Uite, aici dacă ne deplasăm spre Bolovani. Hai, Mateuț! Da, sunt și chebecoși aici, i-am auzit. Ia uitați cum se depune albiața asta aici pe rocile vulcanice. Ia uitați, bă, și e moale, mă! E moale! Extraordinar, e moale, mă! Wow! Wow! No, ia gândiți-vă, acum faceți un calcul rapid. $200 de căciulă. Și asta e biletul ăla de bază. Fără masaje, fără spa, fără figuri. No, ia gândiți-vă cum fac oamenii ăștia bani. Și gândiți-vă că și în România sunt... Știu că la băile Tușnad sunt izvoare din astea termale. Cum ar putea să facă și România bani? Hai să găsim și fetele, Mateo. Unde sunt fetele? Așa, și când au construit ăștia uzina de geotermie în 1976, astea erau practic ape reziduale. Deci erau ape reziduale care efectiv le vărsau așa într-o băltoacă, neorganizat, nimic. Și la un moment dat,
muncitorii, se pare că muncitorii veneau și se scăldau, făceau baie, dar nu era nimic organizat. Și la un moment dat venise un nene cu niște boli de piele și după ce a făcut baie a văzut că i s-au dus alea rănile de pe piele și s-a dus zvonul și uite așa au deschis oamenii locul ăsta organizat și se pare că îl măresc din ce în ce mai mult, pentru că ați văzut și dumneavoastră câtă lume așteaptă la intrare și ce cerere. Uite aici ne dă ăștia. Hai Mateuț. Hai că poate te mănâncă omul ăsta. Aici ne dau ăștia cu cremă. Nu vrei cremă? Ok, stai așa să stăm și noi la coadă. Dar eu mă duc întâi să-mi iau o bere de la bar și după aia cremă. Dar de ce tu vrei cremă? Acolo e și o cascadă. Ai grijă să nu alunești, tati. Deci afară sunt 6 grade sau 8 grade, au zis ăia la un moment dat. Uite, acolo e și o grotă. Ai văzut-o pe mami? Da. Ok. Uite, acolo. Ai văzut-o? Da, da, da. Uite, și fetița, și mami, toată lumea. Hai, Mateuț! Așa, tati. Bravo, tati. Ia uitați, au și slush, au sucuri, au tot ce vrei. Au și vin, vin alb, vin roșu, tot ce vrei. Tot ce vrei. Hai Mateuț, tata. Mateuț a luat un suculeț. Și tati a luat un suculeț. Așa, fraților, așa arată Blue Lagoon din Reykjavik. Olivia, nu-i voie. Și aici, acolo în coliba aia de piatră e saună. E o saună acolo. Și ia priviți acolo aburul ăla cum iese. După aia se miră ăștia că e norat tot timpul și frig. Păi cum să nu fie, bă, norat dacă voi fierbeți apă? Uite-te, știu că nu se vede soarele. Olivia, îți place? Nu aici. Nu aici, a? Nu, alde. Alde? E alde, a? Într-adevăr, e caldă apa. Dar tocmai asta e ideea. Să fie caldă apa. Am ieșit din Laguna Albastră, dragilor. Deci cam așa arată Laguna Albastră. Asta e partea care vor să o dezvolte. În fine, ce vreau să vă transmit e faptul că sunt un pic dezamăgit, pentru că brățările alea care ni le-au dat la intrare aveai voie o consumație. Și bineînțeles m-am dus și eu și mi-am luat o bere, am luat un suc la copii, cu tare, și când m-am dus la... Ce faci, bă? Uite ce ochiari ăsta, băi! Când m-am dus la să ieșim așa, când ieși din complex, trebuie să scanezi brățara și după ce scanezi brățara, ei văd câte consumații ai avut. Și când am luat sucul lui Mateuț, am scanat tot brățara mea. Și acum la ieșire îi spun la doamnă, nu trebuie să plătim suculețul pentru că îl aveam inclus. La care am zice, păi cum, că copiii au gratuit. Aici copiii sub 12 ani
copiii sub 12 ani au gratuit și nu plătesc nimica. Păi zic, doamnă, eu am plătit $100 americani și am 2 copii. Și de aia sunt un pic supărat, nu e vorba de bani. E vorba că, la fel ca și în Mexic, suntem, nu știu, profită de oameni. Adică, băi, eu înțeleg că e turism, înțeleg că trebuie să faceți bani, înțeleg că ați investit și așa, și e ok. Dar cum poți tu, Holland America, să vii să-mi iei $100 pe copil și aici e intrarea gratuită sub 12 ani? Da. Puffinul ăsta mic nu prea merge. Hai, puffin. Puffin. Na, mă rog. Oricum, overall a fost o experiență frumoasă. Dar nu e chiar așa de senzațional. I-am întrebat pe Copteo, care spa îți place mai mult? Aici sau la noi acasă? La noi acasă. La noi acasă, ok. Olivia, unde îți place mai mult? La noi acasă sau aici în spa? La noi acasă. La noi acasă. Dacă am putea să avem un spa așa de mare la noi acasă, da, am putea la noi acasă. Da, deci la noi acasă totuși e spa-ul mai frumos un pic. E, da. Na. La revedere, Blue Lagoon. It's one of the only places where it's not impolite to interrupt someone's conversation. You're sitting in the hot pot listening to someone gossip. And you can put in your 2 cents and they welcome you. Ia uitați aici, fabrica de aburi. Deci oamenii ăștia extrag energie electrică și apă caldă din pământ. Și țevile astea duc apa caldă în oraș. Și au un diametru destul de mare. Deci aveți senzația că sunteți pe lună. Ia uitați, stâlpii de înaltă tensiune. Mamă, cu tremur de 5.7 pe scara Richter. Ne-am întors înapoi la bază și vreau să vă arăt ceva. Ia uitați aici. Astea sunt vapoare de luptă. Cred că sunt corvete. Nu sunt sigur, așa am impresia, sunt 2 corvete. Una lângă alta. Deci ăștia au și armată, da? Ia uitați ce frumoase sunt corvetele. Coast Guard. Probabil ca să păzească apele teritoriale de pescari care n-au ce căuta. Că știu că teritoriile de pescuit sunt foarte valoroase și trebuie protejate. Nu avem voie. Ai grijă să nu cazi în apă, tati. Mă, să vă arăt un pic grădinița. Copiii nu știu că au... A venit să-i luăm. Olivia e acolo. Deci Olivia are o educatoare. Și Mateuț are 2 educatoare. Da? Și aproape 10 noaptea. 10 p.m. Păi da, pe de-aia zic, 10 p.m. Deci Mateo se joacă la Mario nu știu ce cu 2 educatoare. Și Olivia face crafts. Ia uite. Păi să nu vii pe cruz? Go. Hai! Go. Hai, baby! It's okay? Oh my God, you're